Bine te-am regăsit la reîntoarcerea la tine și dacă în episoadele anterioare am tot vorbit despre tristețe, depresie, hai să vedem ce ar fi dacă tristețea ta nu ar fi un obstacol, dacă ar fi doar un indicator. Ce ar fi dacă nu ar veni ca să te blocheze, ci doar ca să-ți arate ceva ce ai de rezolvat sau de vindecat. Și majoritatea oamenilor încearcă să scape de tristețe. Foarte puțini se folosesc de ea. Și după 50 de ani, această tristețe devine puțin diferită. Nu mai este, cum să spun, despre o relație care s-a terminat, nu mai este despre un eșec punctual, nu mai este despre carieră, nu mai este despre copii. Este mai profundă, mai existențială, aș putea spune. Este tristețea pentru timpul care a trecut și pentru timpul scurt care poate a mai rămas, pentru toate acele alegeri pe care le-ai făcut din obligație, pentru acele momente când ai fi vrut să spui nu și ai spus da, pentru toate visurile pe care ți le-ai amânat. Și la această vârstă, tristețea nu mai este doar despre emoție. Este, dacă vrei, ca un bilanț, așa cum am mai spus și în episoadele anterioare. Și acest bilanț, în același timp, poate să devină și direcție dacă știi cum să-l asculți. Subconștientul funcționează foarte simplu. În momentul în care ceva nu mai este aliniat, îți creează un disconfort. Fie în corp, fie ca și emoții, ajungi să simți acele lucruri, însă foarte puțini sunt cei care le și înțeleg. De obicei, dacă te doare capul, ce faci? Te duci și iei o pastilă. Sau dacă ai probleme cu stomacul, te duci imediat și iei o pastilă. În realitate, toate acestea nu sunt decât niște somatizări, niște lucruri pe care tu le-ai ignorat și acum, într-un fel sau altul, ies la suprafață și încearcă să-ți spună ceva. Poate că trăiești într-un rol care nu te mai reprezintă, poate că oferi mai mult decât primești, poate că ai ignorat foarte mult timp o nevoie reală de-a ta. Problema în sine nu este emoția, este faptul că interpretăm această tristețe ca pe un eșec. În realitate ce se întâmplă însă este că tristețea aceasta îți spune aici nu mai ești tu. Și dacă simți, nu știu, o tristețe constantă față de jobul în care ești, poate că nu ești tratată corect, poate că, deși nu ești concediată, nu prea mai ai nicio tragere de inimă să mergi acolo. Nu prea mai simți nimic pentru acel job. Și în loc să te întrebi ce e greșit cu tine, începi să te întrebi ce parte din tine nu mai vrea să meargă aici. Da? Deci cam asta este diferența pe care trebuie să o faci. Tristețea nu este depresie, este, dacă vrei, un semnal că ceva nu este aliniat acolo. Și prin Theta Healing, transformarea începe în momentul în care schimbăm această perspectivă asupra emoției. Și lucrăm cu credințe precum dacă sunt tristă, înseamnă că am greșit. Trebuie să mă forțez ca să fiu puternică sau să fiu optimistă, să fiu pozitivă. Nu trebuie să forțez nimic. Trebuie să fie ceva natural. Dacă îți vine să plângi, plângi. Nu trebuie să râzi dacă îți vine să plângi. Sau nu mai este timp să schimbi nimic. Este prea târziu pentru mine acum. Niciodată nu este prea târziu. Trebuie să știi că niciodată nu este prea târziu. Și ca să-ți dau un exemplu și mai clar, toată viața mea am lucrat exact în domeniul în care m-am pregătit. Am terminat facultatea de automatică și calculatoare și am lucrat doar pe joburi din acestea de IT, business intelligence, systems manager, parte de sisteme, deci doar pe lucruri de genul acesta. În momentul în care în 2023 a murit băiatul meu, în martie, atunci a fost un punct de cotitură pentru mine. Și am mai mers așa din inerție un an de zile,
în jobul pe care îl aveam, tot așa, pe parte de IT. Data management, business intelligence, strict legat de IT. Și am realizat că nu mai este locul meu acolo. Este altceva. Trebuie să fie mai mult decât atât. Mai mult decât să te trezești dimineața, să te duci la un job, să-ți faci treaba cât poți tu de bine și să începi să te întrebi totuși dacă faci acel lucru pentru că așa simți că trebuie să-l faci sau îl faci doar pentru că trebuie. Ești constrâns, nu știu, poate ai o situație financiară nu tocmai ok și atunci acel job este foarte important pentru tine, chiar dacă tu nu simți să mai mergi acolo, dar este important pentru tine. Îți aduce acea stabilitate financiară. Și ce am făcut? La niciun an, după ce a murit băiatul meu, am renunțat la job. Am renunțat la job în condițiile în care nu aveam neapărat o altă opțiune viabilă la momentul respectiv. M-am axat foarte mult pe partea aceasta de vindecare, de dezvoltare personală, vindecare emoțională. Am început să citesc foarte multe cărți de spiritualitate, să particip la cursuri și nu în ultimul rând, anul trecut am decis că este momentul să fac o schimbare majoră și am trecut pe această parte de Theta Healing. Am făcut niște cursuri de Theta Healing, Basic DNA, Advanced DNA, Dig Deeper. Mi-am luat certificările internaționale astfel încât să pot să fiu practician certificat. Deci niciodată nu este prea târziu. Doar că în momentul în care tu în subconștient ai această credință, este prea târziu să mai schimbi ceva. Nu pot să mai fac nimic acum. Acestea sunt acele credințe care te sabotează și pe care, prin Theta Healing, le putem descoperi și le putem fie înlocui cu unele care să te susțină, fie le putem elimina complet. Și în momentul în care tu nu mai lupți cu tristețea, pur și simplu începi să o decodezi, dacă vrei, să o înțelegi, să vezi ce este acolo, ce vrea să-ți spună, ce-ți arată de fapt. Da? Pentru că niciodată nu este doar ceea ce se vede la suprafață. Ok, mă doare capul. Așa și? De fapt, capul ăla poate să mă doară din 11.000 de motive. Da? Fie ele medicale sau nu. La fel și cu tristețea. Sunt trist. Ok, de ce? În momentul în care începi și pui de ce, după de ce, după de ce, după de ce, o să ajungi la niște convingeri, niște credințe limitative, poate chiar niște frici care se află în subconștient și care te sabotează. Și în spatele ei s-ar putea să găsești și adevăr, s-ar putea să găsești și dorințe, s-ar putea să găsești și anumite nevoi. Da? Deci trebuie să-ți dai voie să vezi ce este dincolo de această tristețe, pentru că ea nu vine ca un eșec. Ea vine doar să-ți arate că sunt niște lucruri pe care trebuie să le vindeci. Și, de exemplu, data viitoare, când simți că ești trist, da? Nu spune sunt trist sau sunt tristă. Da? Spune simt o tristețe în legătură cu acest subiect. Da? Care o fi el. Pentru că în momentul în care tu spui sunt trist, arăți că pe tine te definește tristețea. E ce ești tu. Când tu de fapt nu ești acea tristețe. Acea tristețe este doar o emoție care a venit la acel moment. Dă-ți voie să o simți, nu încerca să o judeci, nu încerca să o interpretezi, nu încerca să-i faci nimic. Dă-ți voie să o simți, lasă-o să fie. Dar conștientizează în același timp că nu ești tu acea tristețe. Este doar o emoție care vine și pleacă dacă nu este alimentată. Dacă nu sunt gânduri care să vină așa ca picătura chinezească și să o alimenteze, acea tristețe va dispărea. Și poți să te întrebi în schimb ce simți că ai pierdut
acolo. Nu știu, poate e vorba de o relație, poate e vorba de un job, de copii, de corpul tău, de timp, de lipsa timpului, lipsă de sens, orice o fie acolo. Întreabă-te ce simți că ai pierdut acolo. Ai pierdut entuziasmul, ai pierdut respectul, ai pierdut libertatea, ți-ai pierdut visurile, ce ai pierdut acolo? Și apoi încearcă să transformi această pierdere în nevoie. Poate că dacă ți-ai pierdut libertatea, ce ai nevoie acum? Ai nevoie de autonomie, ai nevoie de independență. Sau dacă ți-ai pierdut sensul, simți că nu mai ai niciun sens, atunci poate că ai nevoie de ceva, un lucru, o activitate care să-ți dea acest sens, această împlinire, să ai acea contribuție reală. Sau dacă ți-ai pierdut entuziasmul, poate că ai nevoie de o provocare nouă, de ceva nou pe care să-l încerci și să fie și ceva care îți place și atunci cu siguranță entuziasmul va veni. Tristețea îți indică exact ceea ce îți lipsește, nimic altceva. Și nu trebuie să-ți pui această tristețe ca pe o etichetă în frunte, sunt trist. Nu ești trist, este doar o emoție care vine și pleacă. Și cu toții avem momente în care ne simțim triști. Atenție, ne simțim, nu suntem. Așa ne simțim atunci, este o emoție. Încearcă să transformi această tristețe, dacă vrei, într-o hartă. Să vezi unde mă duce astăzi această tristețe. Poate astăzi este vorba de job, poate mâine este vorba de copii, poate poimâine este vorba despre mine, că mi-am pierdut direcția și sensul. Ia-o ca pe o hartă, folosește această tristețe și învață cât poți de multe din ea. Și după 50 de ani, aceste emoții devin, dacă vrei, niște instrumente de recalibrare, pentru că dacă le asculți, dacă îți dai voie să le asculți, ele reușesc să-ți facă ordine, reușesc să te așeze, să fii din nou tu cu tine, să fii din nou echilibrat. În schimb, dacă ignori aceste emoții sau te adâncești în ele, le dai apă la moară, atunci te vor apăsa. Contează foarte mult unghiul din care privești spre aceste emoții. Dacă simți că ai și tu o tristețe persistentă, căreia poate nu-i dai de cap, nu-ți dai seama de unde vine, sau ce mesaj vrea să-ți transmită, sau ce credințe subconștiente o mențin, atunci putem să explorăm împreună acest proces mai profund în sesiunile mele de Theta Healing. Și găsești toate detaliile în descrierea acestui episod dacă crezi că te ajută. Nu uita că în fiecare lună avem la dispoziție și 4 locuri gratuite de Theta Healing care se ocupă evident destul de repede, primul venit, primul servit. Așa că până data viitoare amintește-ți că tristețea este doar o emoție. Nu este un capăt de drum, este un indicator de direcție. Ea îți arată spre ce trebuie să te uiți și ce ai de vindecat, ce ai de schimbat, ce nevoi se ascund în spate, ce dorințe, ce visuri. Ne auzim în curând la reîntoarcerea la tine.